Da. Și cântă ea, da? De doriți nu o prindeți. Eu ați masat și apoi să prindeți. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, Ana Maria, la mulți ani, ura! Hai suflă! Încă o dată! Ura! Comenzi-le! Ziua ta, ziua ta, ziua ta, ziua ta. Ana Maria, dă salut, Ana Maria! Ura! Da? Sufli și Mihai? Hai! Hai, Mihai, îți vine să sufli și tu, hai! Hai! Încă o dată! Mai tare, aprinde încă o dată! Ia, hai! Încă o dată, hai suflați! Hai! Ura!